Hai, mamă! N-are un braț. Eu nu știu cum n-a ieșit pivotul ăsta de aici până acum. Mamă, stai că acum am văzut. Bă, ești nebun? Salutare duleilor și bine ați venit! Într-unul dintre clipurile trecute am primit o întrebare foarte interesantă de la voi. Hai să discutăm despre opțiunile unei mașini, ce vă place vouă, ceva de genul. Și ne-am gândit, în clipul de astăzi, să discutăm, fiecare dintre noi, despre opțiunea care îi place cel mai mult la mașina lui sau pe care și-ar dori-o la următoarea mașină, spre exemplu. Dar până una alta avem e un BMW, Alex, cred că? Ne-a sunat cineva cu un BMW, are niște sunete ciudate pe puntea față, băgăm imediat mașina, vedem despre ce e vorba, rezolvăm problema dacă se poate, după care stăm un picuț de vorbă despre opțiuni. Încă ceva, stați până la finalul clipului pentru că punem la bătaie vouchere în valoare de 300 de lei de la OMV. O mică constatare și încercăm să și facem ceva. Vedem dacă se poate ameliora situația, măcar puțin, până reușim să facem toată lucrarea. Ideea e că avem niște bătăi dubioase și o gardă la sol imensă, ceva în neregulă undeva. Au fost schimbate amortizoare, arcuri, puse stoc și mașina stă foarte, foarte sus. Și vrem să vedem ce se întâmplă aici. Întâi și întâi, hai să tragem un pic de roți. Hai să vedem. Ok. Vede ceva acolo? Cape de bară. Cap de bară acolo? Da, are burduf spart. Și joacă rău. Ok. Bă, ești nebun? Ce e acolo, nene? Eu nu știu. N-are un braț? Eu nu știu cum n-a ieșit pivotul ăsta de aici până acum. E în top 3 cele mai mari jocuri într-un pivot văzute vreodată. Bă, ești nebun? E halul ăsta? Așa ar trebui să fie și pe față, nu? Da. Să stea într-un loc. Brațul ăsta e schimbat. Să de aici. Ok. Ăsta. Ce ce crăpat este. E praf, uite, burduful ăsta e spart. De aici. Nu. Uite de Dani. Vezi că tu ai avut și aici, știi? Da, știu. Jos, mă. Hai, mamă! Băi, apare ceva dubios aici. Cu brațul ăsta n-ar trebui să-l scoți fără să dai amortizorul afară. A, mișto. Mișto și ăsta. Vrei să-ți dau un braț, nu? Vezi asta de aici unde ține levierul? Vezi umărul ăsta? Umărul ăsta trebuie să intri pe canalul ăsta și să vină sub șurub aici. Și aici la fel. Uite, vezi? Vezi umărul ăsta? Ăsta e de ghidaj și e de frână ca să nu iasă. Gen, în momentul în care ai pus umărul ăsta sub șurub, indiferent că șurubul e slab, amortizorul nu o să treacă niciodată, că o să lovească aici în șurub. Înțelegi? Nu o să treacă mai sus. Și asta explică de ce e așa înaltă. Și uite, dacă te uiți în momentul în care mașina e pe elevat, mamă, stai că acum am văzut. Bă, ești nebun? Da, așa, are și cauciuc acolo sus. Bă, ești nebun? Și asta explică zgomotele. A, și asta e la fel. Și acolo atinge? Au luat din jantă, uite. Acolo și acolo. Și din cauciuc. Și din cauciuc. Pentru că el a lipit acolo. Da. Păi atinge în amortizor. Dacă amortizorul nu a intrat cum trebuie în fuzetă, îți dai seama. Deci mașina în situația de față a venit de la service. Da, abia a fost făcută o lucrare pentru că na, avea niște zgomote și înainte. Ok. Și văd că s-a schimbat un braț. S-au schimbat bucșitubare stabilizatoare. Și atât. A, și amortizoare cu arcuri. Deci aici o să ne trebuiască aproape toată fața. În afară de brațul ăla, bine. Nici amortizoare, vedem dacă le arată ok să dăm roțile jos. Dacă au scăpat. Da, dacă n-au intrat mult în material, trebuie doar băgat ăla. Fabrica așa, nu? Asta? Da, e ștanță originală BMW. Uite cum e acum distanța de la amortizor la roată.
că am pus amortizoarele cum ar trebui. Și uite un pic care e distanța acolo, față de cum era. Și uite până unde trebuie să intre amortizor. Uite, vezi? Aici, dacă te uiți undeva atent, o să vadă ăla. Lovește aproape în șurub, că ăla e maximul. Și are o buză aici, vezi? Care a ajuns până la capăt. Fix așa trebuie să ajungă. Asta e poziția lui firească și normală. Am întrebat 100 de români. Nu că e altceva. Ideea e așa. Cu ce opțiune nu ai putea să, nu știu, să trăiești fără? Să trăiesc fără opțiunea respectivă? Da. Adică Bănuiesc că adică le eliminăm pe cele standard, geamuri electrice, climă, chestiile astea sunt mai standard, teoretic. le eliminăm, ei câțiva au răspuns deja, așa, acum nu contează. Tu trebuie să zici înțeles. exact ce părere ai tu. O singură variantă. O singură variantă, da. Din interiorul mașinii De unde vrei. sau din exteriorul mașinii? Poate să iei motor. Sunt prea multe opțiuni care mi le doresc și nu-i vorba de pretenții. Bun, atunci ca să scurtez discuția, cred că la mine n-aș putea să n-am opțiune să n-aibă motorul o putere cât de cât. Ce înseamnă asta? Adică peste 120 de cai. Și asta include pentru depășiri, pentru tot ce am nevoie. Deci n-aș suporta să merg cu o mașină sub 120 de cai. Adică nu, aș merge categoric, Doamne ferește, am mers de atâtea ori. Dar să fie mașina mea personală mâine să o cumpăr să aibă 120 de cai, nu accept. Cât să te ajute să poți să mergi cu ea și când ai anumite situații când trebuie Da, să... au fost multe situații care s-a simțit puterea unei mașini într-o anumită depășire, dar nu depășire la limită, nu te gândi la... Pur și simplu o depășire cu greutate, într-o pantră, într-un mod ăsta care îți dai seama că dacă nu aveai puterea respectivă nu puteai să depășești, știi? Cred că asta e. Sunt multe așa care îmi plac, dar pe scurt n-aș suporta să am o mașină cu putere mai mică de 120 de cai. Alin, stai un pic. O întrebare. Dar nu întinzi microfonul. Fără ce opțiune nu se poate să nu pupi? Fără 1.9 de opțiune. Nu, glumesc. Singura, dar nu e opțiune. Nu, o preferință. Hai să o numim preferință. Suspensie sport. Dar nu pe partea de aspect, ci pe partea de nici de performanță. De cum stă mașina pe drum. Adică când apeși pe frână să stea mașina dreaptă, când să fie dreaptă. Stabilitate. Mi-a luat un pic acum trebuie să mă gândesc eu. Ți-a luat răspuns. Mi-a luat o parte din răspuns. Pe bune mi-a luat o parte din răspuns, nu e glumă. Costi? Mi se pare că a răspuns prea repede, Alin. Așteptam să Ar stau trebui să 5 fie. minute. Păi, glumesc. singurele opțiuni pe care le am eu sunt 4 geamuri electrice și climă și astea le cam au toate mașinile. Da, nu e musai să fie genul ăla de, știi? Adică e un răspuns interesant. Da, poate dacă aveam panoramic, preferam panoramicul sau ceva, nu știu, muzică, Bose, uite, mare muzică ca lumea. Da, Era da. Ia zi, Costi, tu? Stai să zic și microfonul. Jean de Buruș. Țin microfonul. Opțiune ar fi Opțiune sau preferință, ceva de la mașină? ar fi Bluetooth-ul, adică atunci când merg cu mașina să nu mai stau cu auxiliarul să-l conectez sau așa, Da. e o opțiune chiar mișto. Tare, da. Și pe partea de aspect ar fi jantele. Adică... Ce opțiune? N-am, nu știu și când o să am vă spun și vouă dacă e. Dăm opțiunea fără de care nu ai putea. La mașină. Senzori de pescuit. Noaptea nu vezi când trage și dacă stai, la un moment dat se foloseau niște bambine fluorescente. Frate, am încercat și eu să stai toată noaptea cu ochii în ele așa, dimineața te trezești, te uiți crucișe și nu vezi nimic. N-aș putea fără senzori de pescuit. Și la mașină? La mașină, geamul electric pe stânga față la Dragoș. Nu funcționează, nu? Sincer, în momentul ăsta, aerul condiționat, frate, nu știu. Am o vagă impresie că este singura opțiune care n-aș putea să renunț la ea. Bine, Ținând acum cont ce-i drept cu temperaturile astea e... Ținând cont că e 34 care l-am avut, nu avea aer condiționat și am suferit puțin, cam aerul condiționat. Așa, alte opțiuni. Și dacă se poate în paranteză, dar nu că mi-au șoptit din culise sau ceva, dar dacă se poate să fie, și exact, să fie 6 pistoane în linie și benzină, ar fi extraordinar. Hai de Dani, zi. Eu? Ia să zi. N-aș mai putea să-mi cumpăr o mașină diesel. Benzină, Că dacă e de la 4 litri în sus. benzină chiar și aspirat, dar un motor mai mare, chiar dacă unul acum sunt la gama medie de motorizare, dar benzină să fie și... Ai fost foarte indulgent cu medii. De ce, mă?
Azi că e la gama medie, cu motoare de 2 litri. Benzină. Păi stai mă, Da, bine, comparativ, da, cu 0,9. Păi da, majoritatea gen așa mediar, fiind de la 1000 la 3000 gen. Ce e peste motor mic e, băi. 3000, gen 4000 e... De la Smart 06. 0,6 auzi, da. Da, benzină să fie. Mai am jumătate de răspuns, însă. Ideea e că aveam două chestii de zis. Și cred că parțial le-am mai zis în alt clip când am comparat acordurile între ele. Frâne bune și suspensie. De suspensie a zis deja Alin. Dar asta cu frânele, cel puțin când mă sui în acordul celălalt, e dezastru. Adică n-am... Mi se pare foarte urâtă senzația că ești obișnuit să calci într-un anumit fel frâna, știi faza? Ai schimbat mașina și te-ai suit în altă mașină și ai călcat frâna și te albești un pic la față când zici, bă, stai că la mine ținea altfel. Uite, o mașină la care ține bine frâna stock e a lui Vălică. Da, oricum, în general. Deci eu nu știu ce cu frânele stock ale lui Vălică, mie mi se pare că sunt foarte bune, bune. Te-am prins. Dragoș, Te rog. fără ce opțiune la mașină nu ai putea să stai fără? Are ce-i trebuie, dar gen... Adică ce aș alege? Da. Bă, sincer să fiu cu tine, nu cred că mi-aș lua vreodată mașină fără turbo. Adică, bine, clar nu prea mai prefer dieselul în ultima perioadă și nu mi-aș lua benzină aspirată, gen aia era ideea. Clar mi-aș lua ceva cu turbo. Aia ar fi ceva suprem la care n-aș renunța. Chiar n-aș renunța. Am înțeles. De restul, acești nebunii și alea, deja nu mai Cotieră. vorbim. Da, alea sunt niște chestii mai micuțe așa, dar n-aș renunța la turbo. Am înțeles. Și cred că nici la trap. Cred. Ia zi, Uisam, tu? Nu știu. Zi o chestie de la mașină care n-a opțiune fără de care n-ai putea la o mașină viitoare, de exemplu, Fără sau... roți. Păi, scaunele grele de înălțime, zona lombară, tot la fel. Te ajută foarte mult la drum lung și mie chiar îmi place opțiunea asta. Confort, deci. Da, aer condiționat, cred că toată lumea. Da, Da, asta aerul e- condiționat cumva... Da, e clas. Suntem într-un punct în care cam... Toate cam mașinile mai au toate mașinile, da. Da, mașină. Deci tu vrei un Volvo S60 Un Volvo. 2013. Sau un Hai că- S-Class. Un S. Ia fai Volvo. Îi faci un preț? 9000 și iar tot. Bă, da, asta cred că... Da, e de confort și te ajută ai și la văzut? sănătate. N-ai văzut? Îi sună lui că telefonul și m-am să dau radio mai încet. Vorbeam nici la radio. Și vorbeam de fura curând. Zi, Alex, tu? Că tot te-am prins acum aici, în spatele... M-ai prins. Da. Hai să filmăm noi. Nu filmați voi, nu, că vorbeți de aici, de spatele camerei. Deși cu culmea pe răgălia aia veche nu am, fără Dar nu boxe, trebuie, mie nu mi se pare că trebuie să ai. Țintești să, adică n-ai putea să ții o fără mașină care un n-ar avea... sistem audio bun nu pot. Tare. Deci eu când plec de pe acolo trebuie să dau drumul la muzică și trebuie să se audă... Sunt audiofil, adică trebuie să audă bine, să aibă un bas, să aibă... Adică fără asta... Plus că dacă se aude bine vălică, nu mai auzi că scad roțile, nu nu, mai auzi cârțuit. nu în extrema aia. Nu, glumesc. E o opțiune bună. Glumesc. Păi mai în faza, vine cineva, dom'le, se aude ceva. Ce-i de făcut? Dă muzică mai tare. Deci muzică la tine. Da. Multimedia. Băi, mi se pare mișto că au fost foarte variate. De la putere, la frânare, la muzică, la confort. Parcă poate zice lumea că, bă, ăștia s-au vorbit, fiecare să... Nu, dar asta e prima opțiune care n-am avut-o cu nicio mașină până acum. Ca să zic așa, eu când am zis că vreau putere, m-am gândit un pic înainte în spate ce înseamnă putere. Înseamnă că dacă mașina are putere, are stabilitate, ceea ce îmi place foarte mult. Înseamnă că are un scaun care stai într-o ținută de drum și confortabilă, dar stai și bine. 2 hours later. Ăsta e hoț la faza asta, știi? Vrea să răspundă la mai multe întrebări, că și eu aș zice încă vreo 10 opțiuni. Păi nu știam cum să răspund la multe întrebări, pentru că erau multe dorințe. Și aceea mi-am dat seama că dacă aleg ceea ce cred eu că ar fi puterea, automat. Așa Că tu te-ai gândit că mai primești la pachet încă câteva chestii, da, cum ar adică, veni, de exemplu, știi? suspensia. N-aș suporta suspensia stock dacă mașina... Nu e vorba de lăsat, e vorba de stabilitatea mașinii pe stradă. Cu o suspensie stock, ai văzut cum a fost la mașina mea, 3 rânduri de seturi de amortizare, până am pus ceva extrem mai bun, mai premium, n-am rezolvat problema. Am suferit foarte mult pe tema asta câțiva ani.
Știți că vă zisesem de voucherele alea de combustibil 300 de lei mai devreme? Vrem să scrieți jos în comentarii și voi care e opțiunea fără de care nu puteți, ori la mașina actuală, ori la cea pe care urmează să o cumpărați și să argumentați. Unul dintre voi o să fie ales și o să primească vouchere de 300 de RON. Scrieți jos acolo în comentarii. Pa, pa. Încă ceva, stați până la finalul clipului. Încă ceva, stați până la finalul... Liniște, bă, un pic! Hai acum. Așteptăm să dai din cap. Ăsta e bun. Nu așa a rămas?